Continui această serie de videoclipuri cu marcajele care omoară, după ce am prezentat primele episoade cu intersecția clasică prost gândită și prost marcată și după ce am cerut prin e-mail tuturor IPJ-urilor și serviciilor de poliție rutieră să-mi spună ce consideră despre marcajul clasic al intersecției în cruce. Dacă e corect, satisfăcător sau imbecil. Cum termenul legal de răspuns este de 30 de zile, nu aveam mari așteptări, însă un IPJ mi-a cerut să le dau adresa poștală, pentru că altfel petițiile anonime se clasează. Deși semnasem cu nume și prenume, lăsasem 2 numere de telefon și o adresă de e-mail. Iar alt IPJ mi-a răspuns că sunt în nori și de acolo de sus totul pare că e perfect. Nu au fost înregistrate accidente rutiere datorate semnalizării rutiere verticale/orizontale deficitare sau lipsă în intersecții sau pe sectoare de drumuri deschise circulației publice. Foarte frumos. Așa se vede de la înălțimea ochilor celor care au în responsabilitate siguranța și prevenția rutieră. După prima și a doua parte a acestei serii, am crezut că voi avea comentarii și argumente pro sau contra, că oamenii vor încerca o interacțiune, dar n-a fost să fie. Dacă ați produs un accident rutier, nu vă lăsați păcăliți de aparențe. De multe ori, vi se spune că sunteți vinovat de producerea lui și acceptați asta fără niciun fel de analiză. Eu vă spun că puteți întoarce vinovăția în sarcina administratorului drumului, dar și a poliției rutiere care avizează marcaje tâmpite. Vezi accidentul cu poarta limitatoare de înălțime de la pasajul Unirii. Într-un astfel de caz, puteți cere atât daune materiale, cât și daune morale celor responsabili. Important este să aveți o expertiză și o pledoarie eficientă în fața judecătorului. S-a inaugurat cu faimă un ciot de autostradă, de la Sibiu la Boița. Ce frumos! Am urmărit și o filmare din dronă realizată de Andrian Cica. Linkul videoclipului complet îl regăsiți în descriere. Și am realizat că nu e bine. Nu e bine deloc. Ce lucrare au avizat cei de la poliția rutieră? Hai să vedem. Ce avem noi aici? Dar aici? Dar aici? Dar aici? Conform marcajului, avem parcări sau stații fără bandă de decelerare și fără bandă de accelerare. Unii ar spune că este o parcare de urgență, adică să poți să oprești în caz de urgență. Însă eu știu că există o bandă de urgență pentru astfel de situații, nu parcări. Autorul videoclipului îmi spune că există astfel de parcări în Italia, Austria sau Germania. Nu știu dacă mai există. Au existat în anii 40-50 până în anii 90 pentru vehiculele defecte care puteau ajunge până într-un astfel de loc, de obicei prevăzut și cu telefon de urgență. Vorbim de era în care telefonul funcționa doar pe cablu. Astăzi, în 2023, există mai multe telefoane mobile pe cap de locuitor și n-am mai văzut pe nimeni care să utilizeze telefoanele de urgență de pe autostradă, dacă există. Uite, ăsta e un avantaj că România construiește abia acum autostrăzi. Nu mai e nevoie să construiască infrastructura de comunicații de urgență, cum nici pe autostrăzile vechi, construite înainte de 96, n-au făcut-o. În Germania, aproape toți șoferii sau mașinile lor au un abonament la ADAC, iar în Spania, asiguratorul RCA îți pune la dispoziție tractarea sau remorcarea mașinii în cazuri de urgență și mai ales pe autostradă. În Spania, dacă ai o pană de cauciuc și te apuci tu meșterul să o schimbi, te alegi cu o amendă și cu permisul suspendat. N-ai voie să faci așa ceva. Sună asiguratorul și în câteva minute te va ridica un echipaj de asistență de pe autostradă sau de pe orice alt drum public. Dacă în mașină sunt mai mulți ocupanți, va veni și un taxi pentru aceștia. Cum s-o fi chemând asta? Civilizație? Prevenție? Bun, revenim pe Sibiu-Boița. Ce vor înțelege 99,99% dintre șoferi atunci când vor vedea acest marcaj? Că e un loc de parcare unde să poposească pentru a se destinde sau să ia masă. Dorel, dacă îl trece la burtă, va fi fericit să tragă pe dreapta pentru acest caz de forță majoră, nu? Hai să vedem. Cum va realiza Dorel staționarea?
Va decelera în banda de viteză de la 130 plus 9 km pe oră până aproape de 10-20 de km pe oră, iar mai apoi va ieși și va staționa în acest loc. Autostrada înseamnă trafic și viteză. Dar hai să vedem ce se întâmplă. La decelerare, cel mai probabil, Dorel nu va apăsa frâna de la început, doar va ridica piciorul de pe accelerație, iar în ultima parte a procesului va apăsa și frâna. Șoferul din spate, care merge liniștit cu 130 plus 9 km la oră, nu va sesiza că Dorel e în frână de motor și că reduce viteza. Mai apoi, va observa luminile de frână, însă nu va avea nicio reacție decât atunci când va realiza că Dorel a redus viteza în banda 1 nepermis de mult și a pierdut deja spațiul de frânare necesar. Așa că frânarea vehiculului din spatele lui Dorel va fi foarte violentă. Și aici avem două posibile finaluri. Primul șofer din spatele lui Dorel frânează brusc, dar nu reușește să evite impactul. Și doi, reușește să evite ciocnirea cu Dorel, dar a doua mașină care vine din spate a pierdut și mai mult timp și spațiu de frânare și nu mai are timp și spațiu să frâneze. Simpla matematică. La 80 de km pe oră, un vehicul parcurge 22 de metri pe secundă. La 100 de km pe oră, parcurge 28 de metri pe secundă. La 120 de km pe oră, parcurge 33 de metri pe secundă. La 130 de km pe oră, parcurge 36 de metri pe secundă. La 130 plus 9 km pe oră, parcurge 39 de metri pe secundă. Primul șofer din spate va pierde primele 2 secunde, cât timp reduce accelerația, pentru că nu își imaginează că Dorel va opri sau va frâna. Mai pierde cel puțin o secundă după ce Dorel apasă frâna și stopurile de frână se aprind, moment în care șoferul din spate realizează că Dorel reduce viteza, nici de cum că va opri în autostradă, în banda de viteză. Cel mai probabil, șoferul din spate doar va ridica piciorul de pe accelerație. Va mai trece o secundă sau două până când șoferul din spate va realiza că are în față un prost care frânează de-a binelea și va călca și el frâna. Așadar, șoferul din spate a pierdut 4 sau 5 secunde prețioase, care înseamnă o distanță de frânare pierdută de cel puțin 88 sau 110 metri, doar dacă acesta se deplasa cu 80 de km pe oră. Dacă cel din spate ar avea 130 de km pe oră, atunci va fi pierdut 144-180 de metri în care ar fi putut frâna, dar n-a făcut-o pentru că nu a intuit ce se va întâmpla. La aceste distanțe, adăugați acum distanța de frânare. Dacă mai aveți timp. Dacă nu, Doamne miluiește! Tu la ce distanță conduci pe autostradă în spatele celui din față? Ce se va scrie în procesul verbal? Conducătorul vehiculului sau a vehiculelor din spate n-au adaptat distanța corespunzătoare față de vehiculul din față și conducătorul acestuia se face vinovat de producerea accidentului. Simplu, nu? Poliția n-are nicio responsabilitate. Ei doar scriu procese verbale și unii doar avizează tâmpenii. Ei bine, o expertiză poate schimba vinovatul pentru că legile fizicii sunt peste legile lumești și peste semnătura celui care a dat avizul unei asemenea parcări sau stații în autostradă. Dar să presupunem că Dorel a intrat fără nicio problemă în stație sau parcare, ce-o fi asta. Își fumează liniștit țigara, e în afara oricărui pericol, iar mai apoi pleacă. Cum va pleca Dorel din această stație? Cu a întâia. Respectă marcajul și demarează în banda de viteză aproape de la 0, spre 80, 90, 100 și așa mai departe. Ce se întâmplă? Exact ce se poate întâmpla la decelerare și oprire, se poate întâmpla și la plecare. Riscul este același. Cei ce circulă pe banda de viteză nu vor putea frâna la timp. Nici ție, nici lui Dorel nu i-a spus nimeni cum se face demarajul pe autostradă după ce am fost nevoiți să oprim în banda de urgență. Să presupunem că fierbe apa în motor. Am staționat pe banda de urgență pentru că în România nu avem servicii de asistență de urgență pe autostradă și, după ce s-a răcit motorul până la vreo 60 de grade, încercăm să mai mergem o bucată, că poate vom găsi o ieșire de pe autostradă sau o parcare pentru a ieși din zona de risc. Am mai povestit într-un video cum se face intrarea în autostradă de la 0. Așa că aducem bucata aia de video aici.
Poți vedea acest video complet în linkul din descriere. Dacă nu poți obține viteza de croazieră și intri în banda de viteză încet, poți fi lovit de primul vehicul ce vine din spate. În această situație trebuie să continui deplasarea pe umărul greu, sau banda de urgență cum este numită în multe țări, până atingi viteza minimă de 80 de km pe oră sau până când poți intra în coloana din banda de viteză, fără a obliga pe cei din trafic să frâneze. Unii care au citit legea rutieră vor spune că este interzisă circulația pe umărul greu sau banda de urgență. E adevărat, însă există o dispensă legală care spune că în situații excepționale poți utiliza umărul greu sau banda de urgență. Acum ești într-o situație excepțională. Dacă intri în banda de viteză a autostrăzii sub viteza de croazieră, riști să provoci un accident. Dacă frânezi și oprești la capătul benzii de accelerare, riști să provoci alt accident. Oricare din opțiuni duc la accident. Singura soluție este să utilizezi umărul greu sau banda de urgență pentru a putea intra în traficul benzii de viteză al autostrăzii în condiții de siguranță. Dacă ai fost nevoit să oprești în banda de accelerare datorită unui tembel din fața ta, nu intra în banda de viteză decât după ce demarezi până la viteza de croazieră pe umărul greu sau banda de urgență. Autostrada este locul unde accidentele rutiere sunt cele mai grave, datorită vitezei la care se produc acestea. Odată ce ai intrat în banda de accelerare, accelerează și nu te opri. Ce se va scrie în procesul verbal? Conducătorul vehiculului a intrat în banda de viteză a autostrăzii fără să se asigure și se face vinovat de producerea accidentului. Păi corect așa? Dacă îmi pui parcare sau stație în autostradă, ar trebui să îmi pui și bandă de accelerație, pentru că altfel eu pot să mă asigur 7 ceasuri. Dacă autostrada e circulată bară la bară, nu voi avea nicio fereastră să intru. Ce spune legea? Ordonanța 195 pe 2002 spune la articolul 5 aliniatul 6 că în cazul producerii unui eveniment rutier ca urmare a stării tehnice necorespunzătoare a drumului public, a nesemnalizării sau a semnalizării necorespunzătoare a acestuia, precum și a obstacolelor ori lucrărilor care se execută pe acesta, administratorul drumului public, antreprenorul sau executantul lucrărilor răspunde după caz administrativ, contravențional, civil sau penal în condițiile legii. Doar că administratorul drumului public va spune că are avizul poliției rutiere și își declină răspunderea. Ca să nu pierzi timpul, ar fi indicat să chemă în instanță de la bun început și poliția rutieră pentru a răspunde în solitar cu administratorul drumului public pentru că au semnalizat necorespunzător aceste segmente de drum și sunt autorii nevăzuți ai acestor accidente. Așadar, domnilor cu pixul de la avizare, atenție la neatenție, pentru că un asemenea aviz dat sub semnătura voastră ar putea să vă coste mult, mult prea mult. Eu vă recomand ca mâine să contactați administratorul drumului public și să schimbați urgent marcajul. Continuați cu linia continuă și blocați accesul pe această suprafață. Nu mai permiteți zone de conflict. Accidentele în autostradă sunt cele mai grave datorită vitezei de deplasare a vehiculelor. Dacă nu refaceți marcajul, aici vor muri oameni. Vă asumați răspunderea? Șefii voștri vor ridica din numeri. Luați Biblia funcționarului public și vedeți ce se poate întâmpla când semnezi. Am început să lucrez la acest video acum 2 săptămâni, însă am fost prea ocupat pentru a putea să-l termin. Astăzi, Google mi-a sugerat la revista presei acest articol. Eroarea pe care o fac mulți șoferi pe noua autostradă Sibiu-Boița. 26 ianuarie 2023. Direcția Regională de Drumuri și Poduri Brașov, care are în administrare drumurile naționale și autostrăzile din județul Sibiu, atrage atenția șoferilor care folosesc noua autostradă Sibiu-Boița să nu mai oprească neregulamentar. Reprezentanții de RDP spun că se referă în special la șoferii de tir care opresc și staționează pe banda de urgență a autostrăzii, ori în refugiile care există pe lotul Sibiu-Boița. Staționarea pe banda de urgență a autostrăzilor este interzisă, în afara cazurilor justificate, defecțiuni tehnice care fac imposibilă deplasarea autovehiculului, chiar și în refugiile de depanare special amenajate.
Prin oprirea pe banda de urgență puteți pune în pericol viața dumneavoastră și a celorlalți participanți la trafic și puteți îngreuna intervenția echipajelor de urgență în caz de nevoie, au transmis reprezentanții de RD pe Brașov. Purtătorul de cuvânt al instituției, Robert Elekș, spune că există refugii amenajate pe lotul nou Sibiu-Boița, care mereu sunt pline de tiruri, deși există câte o parcare mare pe ambele sensuri. Aceste refugii sunt greșit folosite, mai precizează purtătorul de cuvânt al DR de pe Brașov. Ați înțeles ideea? Voi, doar voi șoferii sunteți vinovați. Proiectantul, constructorul, poliția rutieră care avizează n-au nicio vină pentru aceste marcaje imbecile. Voi veți plăti toate oalele sparte. Dacă în cazul accidentelor ușoare plătește asigurarea, în caz de victime, morți și răniți, veți avea sentințe cu executare, plus plata de daune materiale și morale familiilor. De zeci de ani, oamenii care trebuie să avizeze doar semnează. Semnează orice. Dacă e în standard, nu contează că e o minune ce sfidează logica, matematica sau fizica. Ei avizează. Am văzut de curând un standard al celor de la standardizare. Și ăștia sunt niște băieți care stau bine mersi pe joburi bine plătite și nu fac absolut nimic. Odată la câțiva ani mai adaugă o poză și schimbă anul standardului. Am găsit un document al CNADNR care arată o imagine standardizată cu intersecția de autostrăzi. Se numește nod de două autostrăzi. În standardul românesc încă mai există nodul rutier trifoi. Acest standard a fost scos din utilizarea multor state pentru că provoacă conflicte între cei care ies de pe autostradă și cei care intră pe autostradă, iar conflictele înseamnă accident. Am schițat aici repede câteva linii ca să vă dați seama unde sunt conflictele. Liniile dublate sunt conflicte. Unii vor să intre în autostradă, alții vor să iasă. Cel ce vrea să intre accelerează, cel ce vrea să iasă frânează. Pe canal găsiți un video unde am explicat cum se întâmplă aceste conflicte. O să le repun aici. Eu vreau să ies, camionul vrea să intre. Dacă frânez brusc pentru a face loc camionului, risc să mă lovească cel din spate. Trebuie să găsesc soluția optimă și depășesc camionul, însă risc să nu mai am spațiu de frânare în banda de decelerare. De data asta am avut noroc. Asta se întâmplă cu benzile comune de accelerare-decelerare. Din acest motiv, nodul rutier trifoi a fost scos din standarde, pentru că este periculos. Aici la fel, eu vreau să ies, cel din dreapta vrea să intre. Doar că aici, în această situație, se formează deja ambuteiajul, cei din spate văd ce se întâmplă și sunt deja în frânare, așa că frânez pentru a face loc mașinii din dreapta pentru a intra în autostradă, iar eu voi ieși. Domnilor care avizați semnalizarea rutieră. Avizul poliției rutiere este obligatoriu în semnalizare rutieră, iar dacă normele standardizate, proiectele primăriilor sau cele ale Ministerului Transporturilor, deciziile unor consilii locale sau ale unor primari sunt de natură să afecteze fluența și siguranța circulației, dumneavoastră ar trebui să aprindeți girofarul și să gândiți ceva mai mult decât un inginer mediocru sau un arhitect fantezist și să spuneți nu. Nu avizăm marcajul X și nici soluția Y, pentru că acest lucru poate duce fie la perturbarea fluenței, fie la insecuritate în trafic, chiar dacă sunt standardizate. Știu că uneori aveți complexe în fața unor ingineri, arhitecți, consilieri locali, primari sau alți aleși. Siguranța traficului trebuie să fie pe primul loc. Așadar, dragi conducători, ați avut un accident? Nu vă e clar de ce? Aveți nevoie de o expertiză. Scrieți-mi.